Șesnei, iar muzica îi aparține lui Alin Radu, un tânăr compozitor. Ai și venit, m-aș speria. Eu ziceam, când spun numele, apare Oana Limboșanu. Doamna doctor, deci avem doctori, avem profesori, avem preoți, suntem o adevărată comunitate bucuroasă și fericită. Doamnelor și domnilor, ce trebuie să facem noi când ne simțim fericiți și bucuroși și împliniți? Să-i mulțumim lui Dumnezeu. Așa s-a gândit Oana, să-i mulțumească prin această cântare frumoasă, priceaznă. Îi aparțin versurile și sufletul puse pe aceste versuri. Mulțumesc-ți ție, Doamne, Oana Limboșanu.
Ție, Doamne, să ne închinăm. Mulțumesc cu ție, Doamne. Mulțumesc, doamnei Maria, pentru că a avut încredere în mine și că mi-a dat această șansă să prezint în fața dumneavoastră rugăciunea mea. Mulțumesc, uite aici și domn doctor Eduard Limboșanu, doamna doctor Oana Limboșanu, prietenii mei dragi, am avut încredere pentru că mai știu să fac radiografia sufletului și atunci e bine. Felicitări, Oana Limboșanu. Acum invit în fața dumneavoastră